piesă propusă de mine, tocmai în virtutea faptului că cunoșteam actorii și știam că această piesă atât de specială și dificilă de abordat presupunea un anumit tip de actor, anumite tipologii actoricești, să spunem, și știam că am o distribuție perfectă pentru realizarea acestui spectacol de echipă. Titlul Clasa noastră deja presupune această idee de generație care se reunește. Generația e redusă, de fapt, la 10 destine simbolice care au trăit, au copilărit împreună într-un mic orășel polonez, traumatizat de evenimentele războiului și de evenimentele Holocaustului. Este, de fapt, până la urmă, eu cred, o piesă despre iubire și comunicare, poate mai mult decât despre toleranță. Eu am gândit un decor auster, pornind de la o cutie neagră, dar o cutie care să funcționeze cinetic, adică să fie în continuă transformare și mișcare. Ne-am gândit la o cromatică alb-negru ca bază, ceea ce creează o atmosferă specială întregului spectacol. La fel și costumele, culori deloc violente, din contră undeva în gama asta între alb și negru, căpătând o importanță mare lumina în spectacol. Mișcarea întotdeauna la spectacolele ei este importantă. Oferă posibilitatea în acest spectacol ca actorul să intre în spații diferite ale dansului tradițional. Deci e vorba despre dansurile evreiești sau despre dansurile tradiționale poloneze. De asemenea, mișcarea însoțește corurile care sunt în aceste spectacole. Leitmotiv-szerűen ismétlődnek a dallamok, de ami érdekes volt, hogy, és ezt most jöttem rá, hogy szinte példátlan dramaturgiai helyzetről van szó, mert hogy a szerző azt csinálja, hogy gyermekdalokkal kezd, gyermekek éneklik. De közben a szereplők elkezdenek fejlődni méghozzá elég tragikus irányba, közben meg ugyanúgy éneklik a gyermekdalaikat. Életemben másodjára fordult elő, hogy egy zenét gyakorlatilag egy ütemben írtam meg. Megérkeztem ide Váradra, másnap olvasópróba, és a színészházban, abban a puritán környezetben, ami van, leültem és megírtam mind a 17 dalt egyszerre.